Nu am uitat graiul moldovenesc. Poți grăiesc și așa. Dar dacă grăiesc așa, a să mă înțeleagă mai puțini oameni. Îmi pare tare rău că în Moldova se formează o impresie greșită despre ce se întâmplă în România sau despre oamenii din România. Când vezi cuiva că îi se face rău, du-te, omule, că nu te costă nimic nu te costă să te duci și zici, sunteți bine? În era asta în care trăim, a datingului online, tot prin mesaj, așa de tare mă obosești. Oricât de puternic ai vedea tu o femeie și toată foarte independentă și stabilă și nu știu cum, și care este singură, eu nu cred că ea neapărat își dorește să fie singură. Salut, sunt Felicia Macaleț și vorbim la 1 noaptea. O revelație, luând în considerare că filmăm asta la câteva zile după ziua mea de naștere. Sunt în punctul în care vreau să cresc cât mai mult, să evoluez, să mă autodepășesc și să am parte de cât mai multe experiențe noi, cumva. Și caut și emoții noi. Întotdeauna am fost în căutare de emoții noi, pentru că de acolo mi-am luat energia. Jurnalismul m-a ales pe mine, n-am ales eu jurnalism, cumva. Am avut întotdeauna o curiozitate de ce se întâmplă dincolo de camere și cum are loc tot acest proces, dar și viața asta de om de teren, în primul rând, pentru că asta, cred, în primul rând înseamnă jurnalism, nu neapărat prezentarea știrilor și venirea în față și, da, pe sticlă. Până acolo, cu siguranță trebuie să parcurgi pașii de pe teren. Eu de multe ori dau exemplul ăsta pentru știrile pe care le vedem noi dimineața, da? În jurnalele de dimineață. Ca să vezi o știre de dimineață nouă, nu cea pe care ai văzut-o la jurnalul de seară cu o zi înainte, imaginează-ți că dacă s-a întâmplat ceva la o bucată de noapte, la 3 noaptea, cel puțin 2 oameni și-au rupt din somnul lor, s-au îmbrăcat și-au revenit din somnul lor, din odihna lor și-au lăsat copiii, soți, căței, purcei, tot, au mers la muncă, au mers la locul faptei, au încercat să descopere mai multe, ce s-a întâmplat, diverse lucruri de la fața locului. De multe ori acestea pot fi nu cele mai plăcute, nu cele care să te facă să zâmbești, totodată să construiască firul poveștii sau firul reportajului și să-l scrie și alții să-l monteze și alții să pună voce și să adunăm imaginile cele mai bune ca mai apoi tu la televizor la ora 7, 8, 9 să poți să vezi un material pe sticlă. Asta este vorba de reportajele care sunt făcute noaptea, da? Dar vorbim și despre orice știre. Personal, când mă duc la filmare, nu cred că am avut vreodată, în vreo zi de cules vreo știre de pe teren, un brut, adică o filmare mai mică de 30-40 de minute, asta este minimum, din care eu trebuia să aduc în față 2 minute jumate. Și să spun tot în acele 2 minute jumate, maxim 3, sau, mă rog, dacă vorbim despre reportaje mai lungi, de exemplu, cel mai recent reportaj pe care l-am făcut, care a fost mai lung, a fost de 10 minute, 13 minute, cam așa. Noi am filmat 3 zile, 4 ore de brut și am scos la televizor 10 minute. E destul de haos. Noi, jurnaliștii, nu știu dacă mulți dintre colegii mei probabil o să se regăsească prin cuvintele pe care le spun, pentru că e foarte greu pentru noi, de exemplu, să ne facem o simplă programare undeva. Poate, adică reușim, înțeleg că poate exagerez, dar de multe ori asta se întâmplă, pentru că tu niciodată nu știi unde vei ajunge în ziua următoare, unde vei filma, ce vei face. Da, există o viziune, există un sumar
care e de cele mai multe ori de pe zi pe alta. Adică nu prea pot să-ți spun că peste o lună eu voi fi la București și acolo o să fiu și punct, ne vedem peste o lună. Nu există așa ceva. Da, de multe ori totul este destul de haotic, dar în tot acest haos, dacă știi să-ți pui anumite limite și să fragmentezi viața profesională cu viața personală, cred că poți să reușești. Dar, da, ca să-ți spun cum arată ziua mea, ajungi la redacție de cele mai multe ori în jur de 9-10. Totul depinde de ora la care ai filmări. Adică dacă ai un subiect de filmat și tu ai de mers acolo la 9, ești acolo la 9, asta înseamnă că trebuie să te trezești la cel puțin 7, dacă nu chiar mai devreme puțin. Mai ales pentru fete, da. Luați în considerare acel machiaj și păr care trebuie să fie impecabil, de multe ori, mă rog, pe măsura posibilităților. Ajung la redacție, îmi fac planul unde trebuie să merg, ce trebuie să filmez, ce întrebări pun, mă gândesc și în drum. Telefonul este prietenul nostru. Este groaznic de mult cât timp stau pe telefon, dar cam asta e meseria, pentru că asta trebuie să facem. Sunăm, vedem, scriem, vorbim cu oamenii și tot așa mai departe. Apoi, până la masă, cam în jur de 2, 3, 4 maxim, depinde la ce oră am plecat pe teren, ar trebui să mă întorc în redacție, să văd, să iau la puricat tot ce am filmat, să transcriu toate interviurile, să văd ce scot. Toate părerile, toate viziunile trebuie să aibă loc. Și de cele mai multe ori asta se întâmplă așa. 20 de secunde, 20-30 de secunde. Ziua mea de muncă se încheie atunci când eu văd știrea pe post. Asta contează foarte mult. Da, pentru că până nu îți faci treaba, nu poți să pleci acasă și cam așa îți faci și time management-ul. Și în același timp trebuie să te gândești și ce faci a doua zi. Care este cea mai mare provocare, cred că a tuturor colegilor, inclusiv a mea, ei știu, să găsești subiecte de știri pentru următoarea zi și așa mai departe. Da. Să vezi, să ai ochiul vizionar, așa, să vezi care este subiectul, unde este subiectul și așa mai departe. Când a venit Papa de la Roma, când a venit în România, atunci au fost ediții speciale, toată presa din România a fost pe baricade, cei mai buni jurnaliști au fost live minute, 10 de minute în șir. În momentul în care un coleg auzea deja în cască, colegul nostru Ștefan, se știe el, așa că urma să îi se dea legătura, în acel moment a fost înțepat de o albină. Și mi s-a părut incredibil că omul a stat efectiv cu microfonul în față și a ținut live, cred că 7 minute. Dar 7 minute într-un live, credeți-mă că ți se pare o veșnicie. Nu poți să dai înapoi. Nu poți pentru că ai milioane de oameni sau mii de oameni care, sau cel puțin 2 dacă sunt, un om, 2, dacă se uită la tine și au încredere în tine și vor să audă acea informație de la tine, tu ești acolo responsabil în fața lor. Să o transmiți, să o spui așa cum trebuie, așa, nu cum vrea el, cum e adevărat. Asta e și ideea, că jurnalismul este facts. În momentul în care într-o știre sunt implicate mai multe persoane, tu, ca jurnalist, ești obligat să suni sau să ceri un punct de vedere a tuturor celor implicați în acel material. Dacă cineva aduce acuzații cuiva, tu trebuie să afli și opinia sau punctul de vedere și a acuzatului. Exact. Nu există da sau ba. Propaganda este foarte profesionist făcută, mai ales în ultima perioadă. Asta e de menționat. Să-i dăm cezarului ce e al cezarului până la urmă. Mai ales de când a început războiul în Ucraina, cred că e cazul să fim cu ochii în patru, dacă nu chiar mai mult, să fim foarte, foarte atenți la tot ce citim, la tot ce vedem, mai ales imagini, să ne interesăm de fiecare dată sursa și să vedem de unde vin, ca mai apoi să zicem, ok,
Asta s-a întâmplat. Deci, e pe bune. Contează foarte mult, pentru că distorsionarea adevărului, mai ales pe timp de război, declanșează un alt fel de război, informațional. Diferențele dintre Republica Moldova și România. Harbuz, pepe de roșu. Ștergar, prosop. Și faci. Ce faci? Astea sunt foarte dulci. În fine, da, sunt în România din 2015. Am mers la Cluj, am învățat la facultate, la UBB, la Facultatea de Științe Politice, Administrative și ale Comunicării. După Cluj am mers în Constanța. Am mers acolo la job, pentru că în momentul în care a venit oferta de angajare, mi s-a spus: dacă vrei să lucrezi cu noi, trebuie să pleci la Constanța. Da, au fost niște zile în care efectiv nu-mi venea să cred că am viața pe care o am, adică la 7 să fiu pe plajă, să fac baie în mare, la 9 să fiu înapoi acasă, să fac repede duș, să mă îmbrac, să merg la muncă și la 6 să fiu din nou pe plajă. Nu era zi, vara, în care eu să nu am picioarele pline de nisip. Pentru că știrile se făceau pe plajă, acolo era toată România adunată. Pe plajă, unde? Vara. Nu exista să merg la muncă în Adidas. Nu prea mergeam în Adidas sau în încălțăminte acoperită, ca să zic așa. Mereu trebuia să am sandale ca să pot să le scot să merg pe nisip. Și cum dădeam eu live cu picioarele în nisip sau cu picioarele în apă, chiar sunt recunoscătoare pentru momente din astea când dau așa un throwback, mă uit în spate cum au fost anii ăia în Constanța. Genial, genial. Și după asta, recent, iată, un an și un pic, m-am mutat la București. Eu mereu sunt foarte happy când încep un capitol nou, emoții noi, oameni noi, se schimbă anturajul, se schimbă oamenii, mediul, nu știu, pentru că sunt curioasă să văd, ok, ce o să fie, pe cine mai cunosc, pe cine mai văd, încotro o apuc, ce mai fac, ce mai văd. Nu am uitat graiul moldovenesc, poți grăiesc și așa, dar dacă grăiesc așa, a să mă înțeleagă mai puțini oameni. Important ca să vorbim limba română corect, cred eu, și să o respectăm. Îmi place România și sunt recunoscătoare României pentru modul în care m-a primit, pentru că m-a primit cu brațele deschise. Eu am fost, nu știu dacă excepția sau omul acela care n-am primit niciodată nicio discriminare din punctul ăsta de vedere, că sunt moldoveancă sau că vin de peste Prut. La mine parcă a fost invers. Ești din Moldova. Mai spune ceva. Tu știi limba rusă? Wow! Între Republica Moldova și România se simte amprenta europeană. Eu chiar cred că Uniunea Europeană a adus un super mare plus și oportunitățile pe care le găsești în România, datorită Uniunii Europene, din păcate nu le găsim în Moldova, dar suntem pe calea cea dreaptă. Și când spun că ne îndreptăm către Europa, în primul rând vreau să cred că ne îndreptăm către civilizație. Curățenie, spre atitudine în sensul bun, adică spre deschidere, spre o comunicare mai lejeră, spre libertate, spre deschiderea minții până la urmă. Pădure fără uscatori noi, clar. Nu e raiul, nici acolo, să ne înțelegem, da? Nu e raiul, că nu te așteaptă câinii cu colaci în coadă. Dar faptul că ești cumva printre cei care vor ceva mai mult și vor o dezvoltare continuă și o evoluție și mi se pare că treaba asta chiar contează. Și acolo vreau să văd pe Moldova noastră. Uite, eu de fiecare dată când mai vorbesc cu prietenii mei, ei mereu îmi spun că voi moldovenii, parcă voi sunteți mai sufletiști, mai cu emoție, mai cu... Și eu cred că asta e adevărat. Pentru că noi parcă rezonăm altfel. Cum te simți tu?
ce mai faci? Noi avem chestia asta, ne așezăm la masă, stăm efectiv cu orele la masă. În România asta nu prea se întâmplă, să știi. În România cumva e totul parcă mai pe repede înainte. Treaba asta. E mai... Ok, ne-am întâlnit, ne-am văzut, am stat, hop, am plecat. Dar eu pot să înțeleg și treaba asta. Pentru că vorbim despre alte proporții cumva, altfel de time management. Și n-ai timp să faci conexiunea aia. Probabil și ăsta e motivul, știi? Adică conexiunea aia adevărată să o faci. Tocmai din acest motiv, mi se pare că oamenii în București sunt foarte selectivi. Sau în România, adică se selectează foarte bine omul pentru care tu ești dispus să-i dai timp. Timp din viața ta. Și nu poți să lași 20 de oameni în jurul tău că trebuie să-i dai timp. Tu mai bine lași mai puțin, dar știi că îi dai ăluia mai mult și mai calitativ. Cumva, din punctul ăsta de vedere. Îmi pare tare rău că în Moldova se formează o impresie greșită despre ce se întâmplă în România sau despre oamenii din România. Ei, lasă-mă și cu românii și aia. Dar du-te și vezi că e la fel ca tine. Deci orice sat din Moldova în care tu ai să intri, o să te primească și o să-ți toarne un pahar de gin și o să te pună la masă. Și crede-mă, dacă te duci în Ardeal la Cluj, no bine, o să zic că no, hai să mănânci aici la masă niște slană și îți torn un pahar de țuică. Și e la fel, suntem la fel, efectiv. Doar că avem niște chichițe, niște chestii care ne diferențiază și eu chiar cred că asta e frumos. Eu chiar cred că asta e tare, tare frumos. Vorbim aceeași limbă, dar avem niște tradiții diferite, avem niște bucate diferite. E foarte fain când e Crăciunul, eu să mă duc să le zic, dar știți că noi sarmalele le facem altfel? Dar noi de Revelion mâncăm șubă. Ce e asta șubă? Și tot așa, adică e o chestie de cultură, da, care are niște particularități și foarte fain. Adică ceea ce ne diferențiază, cred că trebuie să ne unească. Sunt mândră că ai noștri răzbesc. Și oamenii chiar mă întreabă, am prieteni români care mă întreabă, măi Felicia, cum așa e posibil? Că de fiecare dată nu există, dacă găsesc ceva bun, dacă găsesc ceva frumos, dacă găsesc ceva care să-mi placă, când mă uit, hop, e din Moldova. Pentru că în momentul în care treci granița, tu știi că tu ai plecat de acasă și tu știi că tu începi o nouă viață în care tu trebuie să dai din coate. Cred că nu există om care să plece de acasă și să fie foarte relaxat și am venit și fac și nu știu ce. Este o deja, odată ce ai trecut granița, deja este o ieșire din zona de confort. Adică există niște bariere și așa mai departe. Toți care ajung sus, e evident că depun o muncă cel puțin dublă pentru cei care sunt acolo, pentru că ei pleacă de acasă. Mi se pare incredibil acum că mă uit în trecut să văd câtă libertate mi-au dat. Eu aveam 19 ani. Am plecat singură în America cu work and travel și la 20 de ani eu eram singură în Japonia. Adică eu zic, Doamne, mama, cum ai putut? Și pentru asta le mulțumesc super mult că au avut încredere în mine. Deci încrederea lor și libertatea pe care mi-au dat-o made my life, probabil. Asta pot să spun. A fost ceva care, pur și simplu, la vârsta aceea, a fost tot de ce am avut nevoie ca eu să devin un om mult mai deschis la minte, mult mai tolerant, să văd lumea cu alți ochi. La un moment dat, țin minte momentul efectiv. Eram în Shanghai, eram pe o bandă rulantă din asta, de scări rulante. Și mă gândeam, zic, măi Felicia, tu ești singură într-un oraș peste 20 de milioane de oameni. How cool is that? Și m-am simțit foarte tare. Adică nu am avut acea frică. M-am gândit în același timp, zic, cât de mici suntem noi
Și cât de faină e toată planeta asta pe care noi trăim și cât de mult avem de descoperit, de văzut, de explorat. Și să mergi, să descoperi, să întrebi pe unul, să întrebi pe altul, atâția oameni interesanți sunt în toată lumea asta. E păcat, oameni buni, să stăm într-un loc. Mergeți de vedeți lumea. Și nu vă trebuie chiar așa de mulți bani. Doar așa, niște curiozitate și dorințe, probabil. Dacă aș aduna la un loc toți studenții de pe lumea asta, ceea ce le-aș spune e să ia oportunitățile care le vin în față. Mai ales acelea care presupun un exchange, un schimb de mediu. Pentru că n-ai idee câte dileme am avut eu în momentul în care mi s-a spus, da, ești acceptată, pleci în China. Pentru că e normal să ai frica asta, adică tu te duci nowhere, tu nu știi ce te așteaptă, unde, cum. Mama nu-i cu tine, nimeni nu-i cu tine, adică... Și la un moment dat m-am întâlnit cu un băiat care mi-a spus, pe cât timp te duci? Zic, 4 luni. Ok, păi te duci 4 luni, vezi cum e și te întorci înapoi. Și zic, da, for real. Adică până la urmă, 4 luni, adică nu e un capăt de țară. Și am fost și a fost the best time of my life. Adică dacă nu mă duceam acolo, nu vedeam Hong Kong, nu vedeam Japonia, nu vedeam Macau, nu aveam experiență, nu cunoșteam oameni din Australia, nu știu, de foarte multă lume, că acum nu mai vin toți prietenii pe care i-am făcut acolo. A fost de vis, doar pentru că am zis da la o nouă experiență, la ceva necunoscut. Și pentru faptul că deja făcusem asta, nu am mai avut aceeași chestie de frică mare când mi-am luat trollerul și am plecat la Constanța, știi? Am zis că e Constanța, ok, rezolv-o cumva. Știi? Dragi părinți, poate dacă financiar nu există posibilitatea să susții acel copil sau adolescent sau student, poate măcar să-l susții moral, nu știu, să-i dai un imbold, să-i spui că poate, du-te, fă, nu tăiați aripile. Mă doare sufletul când aud povești în care părinții le spun copilul, ei, și așa n-ai să poți, ei, nu te duci, ei, nu-ți trebuie ție, tu să ajungi acolo, Doamne, tu te-ai uitat la tine. Eu când aud povești din astea, mă doare sufletul, sincer, adică mi se pare foarte crunt. Mi se pare că fix asta e datoria părinților, să susțină. Dacă nu pot financiar, cel puțin moral. Păi unele lucruri trebuie să le faci la timpul potrivit. La 27 sau 28 parcă nu mai am tragerea asta să mă duc cu work and travel în America. Tocmai din acest motiv vreau și să le spun studenților ca să meargă atunci când ai 19, 20, 21. Atunci e momentul să te duci să faci treaba asta. Ai naivitatea aia în care tu și de American Dream și nu-ți pasă că lucrezi 15 ore, că lucrezi 16 ore, că nu știu câte ore lucrezi, tu ai să duci seara și ai să bei o bere și ai să stai până târziu și a doua zi iar ai să-ți scuipi sufletul, deci m-am mâncat așa de târziu. Dar o să iei de la capăt și iar o să ai energie altfel, ai alt tonus, ai alte energii să faci lucrurile alea. E altfel să faci un lucru la 20-21 și să-l faci la 25-26 sau 27-28, că e și acolo o diferență. Astăzi sunt în Chișinău, mâine o să fiu în București și poi mâine o să fiu la Cluj. Și am 4 zile de untold. De muncit, atenție, de muncit. Știu această treabă cu muncitul la festival, dar este și asta o muncă care nu foarte mulți cred că ar avea rezistența să o facă. Pentru că într-un festival care se întinde pe niște zeci de mii de metri pătrați, în care ai, de exemplu la Electric sunt 12 scene, sunt zeci de artiști, tu ai trepied, cameră, rucsac de live, microfon, telefonul tău, căști, ai jurnal din oră în oră, live, aproape în fiecare jurnal, trebuie să te gândești ce zici în live, unde stai în live. Gândește-te ca la fiecare live poate să fie ceva diferit, poate trebuie să ajungi într-un punct în altul
și tu să cari toate astea după tine, căldură, mulți oameni, aici stai, sunt 10.000 de oameni, vorbește cu ei, ia interviuri, du-te la presă, vină de la presă, dă imagini, ia imagini, explică, scrie text, spune ce e mai important, caută-ți informațiile pentru următorul live, care iată vine, care numai l-ai terminat pe unul, vine altul. E o muncă, chiar dacă lumea crede că lasă că știu eu cum muncești la festival. Please! Dar e fain, adică îmi place, mă duc și fac asta cu bucurie, am energie, găsesc motivație, adică nu mă plâng, nu. Când văd în jur oameni care au de 2 ori vârsta mea și care stau și dansează non-stop și care sunt full de energie, zic, ok, no chance să mă opresc atunci. Și merg și fac. Adică nu am iubit. Nu pot să spun în acest moment cum le combin din punctul ăsta de vedere. Dar am prieteni, am oameni, îmi fac viața socială, nu pot fără. Fac așa încât să am timp și pentru asta, da. După ce termin cu știrile, după ce iese știrea pe post, trebuie să mă duc, să mă văd cu cineva, să mă întâlnesc cu cineva, să fac alte chestii, alte lucruri. Că mi-e super interesant să vorbesc cu medici, cu polițiști, cu alți oameni care fac altceva sau orice alt tip de profesie. Profesori, nu știu, mi-e interesant să văd ce mai fac. Care-i viața lor până la urmă, că la mine e cu totul altceva. Vai, Felicia, dacă poți să-ți faci timp în programul tău sau ție și așa îți scriu 1.000.000 de bărbați. Poți să-i văd undeva. Sau pot să văd coada aia de bărbați. Nu, eu nu zic, adică da, am oameni care mă abordează sau care îmi scriu sau care îmi fac complimente până la urmă, dar mi se pare că la un moment dat este ceva care îi blochează sau care, nu știu, nu se merge mai departe sau poate mulți nu au curajul să vină către mine. Nu știu, nu-mi explic, dar cred că totul la timpul potrivit. Asta cred. Mi s-a mai spus că uneori aș putea părea too much, poate, sau nu că too much, dar am multă energie, sunt cumva stăpână pe mine, n-am nevoie de cineva să vină să-mi plătească chestii sau să mă ducă undeva, dar caut un partener cu care să creștem cumva mai departe împreună, dar să simt totodată că e un umăr puternic. Asta îmi doresc. Când zic bărbat, zic masculinitate. Cumva filosofia mea e așa, adică dacă ne e rău împreună, nu avem de ce să fim împreună. Trebuie să fim împreună ca să ne fie bine amândurora. Adică rău poate să ne fie și separat. De ce să ne fie rău împreună? Oricât de puternică ai vedea tu o femeie și toată foarte independentă și stabilă și nu știu cum și bla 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 și care este singură, eu nu cred că ea neapărat își dorește să fie singură. Eu personal simt presiune și mă tot întreb eu pe mine, what's wrong? Pentru că toată lumea în jur îmi spune că băi, tu ești așa fain și tu zâmbești, tu energie. Și eu înțeleg, da, și efectiv îmi vine să plâng, știi? Că da, și unde și de ce? Why is this happening? Și așa mai departe. Nu, eu nu-mi doresc să fiu singură. Eu sunt un om și o fată care își dorește familie, își dorește, pentru că așa am fost crescută. Eu am destul de multă dragoste de oferit și am destul de multă afecțiune și pe cât de, nu știu, pe cât de puternică par, pe atât de sensibilă probabil sunt. Uneori recunosc, adică asta e probabil ceva normal, că vin momente în care, da, vreau să îmbrățișez pe cineva, vreau să fie cineva lângă mine și nu este. Nu ajungi în punctul în care să găsești, în primul rând, un om cu care să rezonezi de la nucleu la nucleu, știi? Să poți să fii tu adevărat, știi? Pot exista viziuni diferite, pot exista păreri diferite, e clar,
Dar să existe acolo undeva, în marea majoritate a lucrurilor, să existe un match, știi? Adică asta și asta, it's a match. Așa era pe Tinder, nu-l mai am. În era asta în care trăim, a datingului online și a scrierilor și a mesajelor și a tot prin mesaj, așa de tare mă obosește. Mi-e dor să vină cineva să mă oprească pe stradă și să-mi spună, nu știu, orice, sau să mă abordeze pe stradă, sau la restaurant, sau oriunde, adică să fie offline. Vreau ca oamenii așa să rezoneze din punct de vedere așa emoțional, să fie un feeling, să fie un vibe acolo, să fie din priviri poate, sau să fie așa la o glumă, la o chestie reală. Mi-e dor de acest mod de abordare, nu doar Facebook, Instagram. Deși și acolo mi se pare că îți trebuie curaj. Și ai multe unelte. Nu știu, acum chestia asta cu story-urile. Dai un reply mai ingenios la o fată, la o story. Și deja poți să te bagi în seamă. Da, eu pot să fac toate lucrurile astea și singur. N-am o problemă asta. Am făcut solo traveling, nu știu. M-am dus singur, am călătorit singur. Dar parcă vreau să share-uiesc asta cu cineva. Mi se pare mai fain, mi se pare mai frumos. Să vezi bucuria celui de alături. Și din ea să-ți iei și tu. Să vezi o alt fel de bucurie. Sau să vezi o alt fel de tristețe. Sau să vezi o alt fel de emoție, pur și simplu, care trăiește lângă tine. Ce înseamnă aceste standarde prea înalte? Faptul că îmi doresc un om care să mă respecte. Faptul că îmi doresc un om pe care pur și simplu să-l simt. Eu dacă nu am chimie, e istorie, vorba. Dacă nu e chimie, e istorie. Știu că poate nu e chiar adevărată, pentru că chimia asta trece, știu. Dar pentru mine e important să rezonez cel puțin, să înțeleg că there is something spicy. Nu știu, să-mi fie interesant, să povestim, să râdem, să plângem, să tăcem din gură până la urmă, să fie liniște, să poți să fii într-o încăpere cu un om în care să fie liniște și tu să nu ai awkward silence, tu să ai pur și simplu silence. Ce bine. Să fie easy going să fie. Știu că nu e întotdeauna așa, înțeleg, e cu etape, e cu chestii, e o continuă muncă probabil de descoperire, pentru că noi nu ne știm pe noi, dar păi să mai aflăm chestii și de pe cel de lângă, știi? Adică e o muncă continuă, să te descoperi pe tine și să-l descoperi pe cel de alături. Mi s-a întâmplat odată să pun o poză mai tristă pe Instagram, păi dacă n-am primit vreo 20 de mesaje în ziua aia, deci că a fost efectiv ce-ai pățit? Ce s-a întâmplat? Eu arăt pe Instagram ceea ce vreau eu să arăt. Și asta fac toți oamenii de pe Instagram. Ei arată ceea ce vor, pentru că arăți pe Instagram atunci când apeși share. Și tu decizi dacă apeși sau nu share la treaba aia. Și îmi plac oamenii care arată și partea bună și partea proastă și fără perfecțiunile vieții care nu există și așa mai departe. Dar eu personal sunt bucuroasă de momentul ăla și îl postez acolo. Dar asta este momentul acela și fotografia aceea. Faptul ce se întâmplă din momentul X până în momentul Y sau tot restul timpului, asta e altă întrebare. Sau e altă poveste care, da, și eu plâng, da, și eu sunt tristă, da, și eu mă enervez. Dar nu cred că e cazul să le pun acolo pe internet. Asta e fix eu și inima mea și sufletul meu. Și oamenii când văd că sunt tristă, și nu-mi place de tine. Nu-mi place de tine. Eu de multe ori explic treaba asta, zic, dar știți că eu tot sunt om. Și eu tot pot să fiu și serioasă, și tristă, și veselă, și îngrijorată, și supărăcioasă, și așa mai departe. Știți că eu nu pot să fiu numai veselă. Înțeleg că v-ați obișnuit cu mine să fiu așa mereu, hi-hi-ha-ha. Și eu chiar sunt, o bună parte simt așa, pentru că și simt chestia asta. Adică, pentru mine, viața e o sărbătoare. Și am scris asta de multe ori, cumva. Și încerc să o fac așa.
chiar sunt recunoscătoare pentru tot ce am, pentru tot ce am făcut, ce n-am făcut, pentru ce o să fac. Adică chiar încerc să mă bucur. Am auzit odată o frază care mi-a rămas foarte mult în minte și chiar o utilizez și în momentele în care mă întristez și îmi zic că viața mea e prea scurtă ca eu să fiu tristă. Dar asta nu înseamnă că nu îmi dau voie să fiu tristă. Dar cumva asta vreau să transmit. Vreau să le spun oamenilor că se poate și așa, dar se poate și așa. Și nimic nu trebuie. Pentru că am mai auzit și asta. Tu trebuie să zâmbești, să mergi înainte și să faci și să dregi, să mergi, să... Această hiper-mega-ultra motivație în care să răstorni mulți. Stați, opriți-vă. Ok, am înțeles. Toată lumea vrea să ajungă într-un punct, să meargă mai departe, să atingă, să ia mai mult, să facă, să dreagă, dar ce facem cu timpul ăsta de acum? Imaginează-ți o frânghie, da? Există punctul A și există punctul B. De cele mai multe ori, noi vrem să ajungem din punctul A în punctul B. Dar noi uităm de, în afară de aceste puncte, există toată această frânghie. Nu trebuie să atragem atenția fix la procesul ăsta, fix la tot ce se întâmplă între punctul A și punctul B, să ne bucurăm de tot ce avem, de tot ce găsim, să observăm, să fim prezenți în toate punctele astea. Și dacă e greu sau dacă întâmpinăm anumite chestii care poate nu ne plac, să încerci să te detașezi și să te uiți cu al treilea ochi și să zici că, băi, dacă nu era greu acum, n-ar fi tare fain că nu o să ajung acolo. Că uneori cumva poți să te bucuri și de greul pe care l-ai. Mie nu mi-a fost ușor să mă mut în Cluj la 18-19 ani, după școală, de la Cluj la Constanța, între America, China, după Constanța, București. Cine știe ce o să mai vină? Cât de fain că am trecut prin toate astea și câte chestii mi-au adus, câți oameni, câte povești, câte experiențe. Uneori zic, bravo, Felicia, că ai dat curs și n-ai stat acolo în spate să te depășească cumva frica. Că există o frică, Doamne, câte frici. Mi se pare așa prea categorică treaba asta, că să alergăm după fericire. Fericirea poate fi aici, în timp ce tu alergi după nu știu ce. Eu nu o să uit asta niciodată. Eu eram în China, în campusul nostru universitar, și două colege chinezoaice erau cu telefoanele în mână și făceau poze la cer. Păi, gen de ce? Ca mai apoi să ne dăm seama că e un lucru rar în China să vezi cer albastru din cauza poluării. Măi, Doamne, ce cer! Ce cer! Vedem noi fiecare zi aproape, da, mă rog. Ce spectacol pe cer putem să avem. E o bucurie, fiecare apus, fiecare răsărit, nu știu, eu îmi iau foarte multă energie bună și așa și recunoștință din chestiile astea mărunte. Foarte mult. Cred că dacă am ajunge mai des în natură, cred că am fi puțin altfel. Cred că am fi mai potoliți, mai liniștiți un pic. Bine, eu nu pot să spun că de fiecare dată mergi pe stradă și cerul, ce frumos! Sunt fericit că văd. Ok, da, dar uneori există, uite, de exemplu, o săptămână întreagă în care am făcut prea multe chestii, care au fost foarte multe chestii de rezolvat sau probleme sau așa mai departe și la un moment dat, nu știu, sâmbătă sau feeling-ul de duminică. De ce efectiv sentimentul ăla? Duminica. Sentimentul ăla de liniște pe suflet, în primul rând. Cred că de acolo pornește. Cred că chestia aia poate să fie foarte ușor atribuită către fericire. Era COVID și eu venisem acasă. Nanii mei s-au îmbolnăvit, adică sora mamei și soțul ei. Am fost să le ducem ceva, evident, eram cu măști, am intrat în scara blocului. Mi-a deschis nana mea, care era mai în forță.
Le-am dat pachetul așa peste prag sau l-am lăsat, cred că și ei l-au luat. I-am spus atunci Nanu, i-am spus, держись, Nanu, все будет хорошо. Și ăla a fost ultimul moment în care noi ne-am văzut. Și a fost o pierdere subită. Nanu a fost un om foarte bun la suflet. Cum te motiva el, nu te motiva, cred că nimeni. De fiecare dată că veneam acasă, îmi spunea, я горжусь тобой. Молодец, Феличка, молодец, я горжусь тобой. Și de atunci eu am înțeles că azi ești și mâine nu ești. Nu mai trebuie să ne supărăm unul pe altul atât de mult. Să fim mai atenți unii cu alții. Sau să fim pur și simplu să ne pese. Să te temi mai mult de indiferență decât de moarte. Văd situații în care pur și simplu pe stradă oamenilor se face rău, sau e vreun accident, sau e orice chestie urâtă care se întâmplă și eu nu pot să înțeleg omul care trece pe alături și pleacă. Pur și simplu să ne pese puțin mai mult, începând de la să nu arunci chiștocul pe stradă, să ajuți pe cineva să treacă strada la zebră, să spui bună ziua, să zâmbești, să fii mai atent. Nu știu, vreau să fim mai buni unii cu alții. Totul e așa pe repede înainte. Dacă totul e pe repede înainte, hai să fii cu bine cumva. Și trebuie să înțelegem că nu faci bine că ai făcut unuia bine și s-a terminat acolo. Nu! Tu dacă ai făcut bine cuiva, ăla mai departe o să se ducă și o să facă bine. Și tot așa, și o verigă și ne împânzim. Hai naibii să împânzim binele ăsta. O să ne fie mai plăcut parcă să mergi pe stradă, mai altfel. Când vezi cuiva că îi se face rău, du-te, omule, că nu te costă nimic nu te costă să te duci și zici, sunteți bine? Eu nu spun că sunt ideală, nu știu, dar când am ocazia, asta vreau să fac. Asta încerc să fac. Știu că mulți spun că poate să-ți iasă pe ochii bunătatea, să fii bun, gen, ești bun și după asta se întoarce împotriva ta. Ok, fii bun, fă-ți tu bucata ta și știi că ți-ai făcut datoria. Ți-ai făcut datoria de a face bine. Eu cred că sensul se schimbă. Astăzi ai un sens, mâine îți găsești altul. Poate peste 2 ani altul. Poate pentru mine acum sensul, nu știu, vreau să ating un anumit obiectiv sau să fac anume ceva. Pentru alții, sensul vieții lor este copilul lor. Nu cred că trebuie să fie ceva găsit, uite ăsta, încercuit și gata. Ar fi păcat dacă ar fi asta. Asta înseamnă că ești atât de limitat încât dacă îți vine o oportunitate extraordinară în față și tu ai un anumit principiu și spui că asta nu și gata, tu nu ai deschidere către acea oportunitate faină și acea, nu știu, lucrurile care vin spre tine, să fii deschis, să le primești, să vezi din mai multe unghiuri, să zici, aha, dar dacă așa, da, dar așa nu, dar poate așa, da. Adică ar fi păcat dacă ar exista numai alb și negru. Cred că sensul vieții e să-l cauți. Întotdeauna să fii deschis în a observa, să fii într-o căutare continuă a sensului vieții. Poate ăsta este și sensul vieții. Dar să nu pui presiune pe tine în a-l găsi cândva, doar să-l cauți.